Bună ziua și bine v-am găsit la primul episod de pe morți, Haide, hai. La primul episod de pe acest canal. Noi suntem Arca Gamers și jucăm Minecraft Survival Games. Este primul episod de pe acest canal. Am luat armă. Da? Și două fișuri. Bate-l pe lopotarul. Nu, mă duc la Tier 2, vii și tu? Tu, bă, lasă-mi-l mie că eu chiar... Stone Sword! Dă-mi-l. Ok, eu sunt Nicolae, el este Răzvan și împreună formăm Arca Gamers. Dacă doriți să vedeți mai multe episoade super șmechere, chiar dacă suntem la început, nu uitați, vă rugăm frumos să vă abonați la canal. Da. Ia asta, vină cu. Hai că n-am armă, bă. Îmi dai wooden axe, aha. Mă, că e bun și ăla. Eu m-am dus pe rută, mă duc la căsuță. Ok, hai că vin și eu. Bă, am nevoie de un băț să fac Iron Sword. Este Stone Axe. În caz că nu știați, ăsta e un server de români care folosesc Regen. Da. Și hack-uri. Văd că, cred că a coborât unul aici. Nu, așa sunt deschise. Eu bag. Ok, vin și eu în spatele tău sunt. Bă, știi ce? Mă duc să-l bat pe unul, că-l văd. Nu te duc, ai... stai că ai... Hai că n-are armă. Și are pantaloni. L-am omorât! Mamă, ce iteme avea! Nu! S-au dus toate flinturile prin mapă! Bă, avea 4 flinturi! Cum adică? Păi l-am omorât exact la capătul mapei. S-au dus alea prin geam, nu știu cum să-ți explic. Bă, tu ești ăsta? Eu sunt la graj. Nu ești ăsta. Și-mi place că n-a venit nimeni aici. Mario Lopătaru! L-am omorât. Așa, și atunci când l-am omorât, au trecut toate itemele. Unde ești? La casuță. Stai, mamă, câte iteme bune am. Ești în ea? Da. Ăla au pământul. Eu sunt. Bă, sunt speriat. Ai un bot? Un băț n-am. N-am neaș. Bă, vine unul. Îi văd numele, băgam ea. Lasă la mine. Mai omor tot, am zis. Bă, iară suntem la fel aproape, dar tu ai pantaloni de iron. Ia, lasă la mine. Hai, bă, vino să ne batem. I believe I can fly. Dă, bă, că-l bat eu. Ba, mă, te-ai băgat în față. Dă-te că-i dau cu arcul. Dă-te. Nu mai gata la... Am 5 golden apple-uri. Best kill 2014. Nici chiar. Deci ăsta l-am rupt. Deci am dat... Ai niște buzi de iron sau gold? N-am nimica, nici eu. Mm. Bă, știu eu niște chesturi. Vină încă. Ăla de la Soul Sand? Da. Hai acolo. Am început în forță acest match. Ok, și cum spuneam, conturi premium o să ne luăm dacă vedem că avem suport din partea voastră și ne susțineți. Deci, ca să știți, o să ne încercăm să ne luăm un cont premium atunci când vom avea 500 de subscriber. Nu, 100, 200, am bețe. Și 6 iron angoturi. Ok. Cât despre serii, aș vrea mult de tot să ne menționați în secția de comentarii ce serii ați vrea să facem. Bine, acum să nu începeți Watch Dogs și chestii din astea. Legat de Minecraft, minigame-uri sau jocuri din astea. Uite-l pe unul. Are lag. Mamă, ce am dat-o. Mamă, ce s-a teleportat. Pula mea. Cred că a murit, mă. Ba, n-am Hai murit. repede. Bă, mai suntem doar noi. Uite-l. Bă, ăsta-i teleport. Ia, fii atent ce-i dau acum. Eu i-am dat. Ei, eu încercam să dau un el. Opa.
Hai repede să ne facem Iron Sword. Bă, mai suntem 8. Haide. Eu iau Hai, foc. Nu Stai con- așa că mi-au vedem. damage. Ia. Ok. Îți O să faci tu facem- primul și după aia îmi dai și mie un băț. Da. Deoarece este un, nu știu cum să vă explic, un server cu români, știți cum înjură majoritatea tinerilor din ziua de azi. Ok, am 13. Da. Așa, bă, noi nu ne-am dus la spawn. Holy fuck. Ok. O să facem o serie la troll, asta e sigur, de 2-3 minute, care cred că o să apară în fiecare zi, când noi citim comentariile amuzante de pe acest server. Lăsate de... Da, o să rom. râdem un pic de ea, mai râs o grămadă cu lacrimi și chestii. Și eu chiar geam. Cred că am mâncat o ceapă. Ce? Gata, Iron Sword-ul. Dă Ai și mie un un, băț. ai un flint? Am chiar două, dar dă și mie un băț. Da. Mi-a Ia dat? două. Da. Pot să-mi fac buți, mamă, sunt full iron. Dă și mie, bă, dă-mi mie. Dă-mi bățul, că nu... A, bă, da. Hai, care Da. vine pe la spate acum? Nimeni, că te apăr eu. Aaaa! Doare mâna. Ce? A sunat urât rău de tot. Ok, dă-mi și mie un flint. Stai să-mi arunc și eu itemele. Bam, bam. Hai, pe la spate, careva. De-abia aștept Abia aștept. să-mi fac și eu niște pâini. Mai am decât... Ia și tu un flint. Stai, fă. Vorbește frumos. La sfârșit nu ne batem, ok? Unde-i flintul? Ți l-am marcat. La sfârșit nu ne batem. Cum vor fanii? Holy Mă omor, nu. One hit? Serios? Lasă-mi mie, frate, vreau și eu. Păi eu filmez, ce contează? Mă omor ăsta pe la spate! L-am omorât și îi bat pe amândoi, să vezi! I-am omorât pe amândoi, ești prost! I-am omorât pe amândoi, i-am omorât pe amândoi, ce ratat! Sunteți... V-am rupt, v-am omorât, v-am rupt, mamă, ce le-am dat la L-am băieți. bătut și pe unul. Hai la spawn amândoi. Mamă, ești prost cum i-am bătut pe oamenii ăia. Nu ne batem, ok? Le batem după ce închidem filmarea. Nu știu, vedem. Haide. Stai să-ți fac o pereche de pantaloni. Ai un iron ingot? Am și eu pantaloni. Dar am nevoie de cască de aeron. Bă, Care dă? Nu mai da, te rog. fac Hai, vreau cu aici. amândoi la să fim șmecheri. Ok. Ia asta, bă. Fă. Stai să-mi arunc și eu niște iteme. Ca să fim mai dandiglidu. Hai și lași foc, ok? Și... Ha. Noi stăm pe lângă foc ca în tribu Gungu. Mulțumesc. Ce? N-am voie să arunc itemele la spawn? Haide, mă. Gata, ok. Stai să punem foc aici. Ok, noi am fost Arca Gamers și vă salutăm. Ba, Salutare! Salut!